Unghiul astral principal al zilei este exprimat de trigonul lunii din Rac cu Mercur din Pești. Energia acestui aspect astrologic este una destul de avantajoasă, sporind cu excelență toate trăsăturile ce țin de vivacitate, istețime, inspirație, franchețe și intuiție. Această poziționare celestă ne oferă o doză mai înaltă de lejeritate și naturalețe în exprimarea afectelor, dar și o elocvență superioară în discursul intelectual. Astfel vom obține o sensibilizare a rațiunii și o judecată a emoțiilor. Conform zodiacului Tebai, un enigmatic sistem astrologic din antichitatea timpurie, aniversația acestei zile fiind sub tripla guvernare a lui Marte la nivel de zodie, a Soarelui la nivel de decan zodiacal și a lui Venus la nivel de grad zodiacal, vor fi vehemenți, combativi, dar și cam violenți, fiind cumva predestinați unei vieți mai aprige. Acum să descifrăm ce rezervă astrele pentru fiecare zodie în parte. Berbecii vor gândi profund. Se vor ivi posturi ce vă vor reda mai mult spor în chestiuni ce țin de casă și de familie. Toate activitățile voastre pe planul domestic vor fi încununate de succes. Astrele indică și o depășire a capcanelor dușmanilor secreți. Vești despre amici pentru Taur. Veți face dovada unei minți sclipitoare și a unui intelect progresist. Veți fi mai expresiv și argumentativ în discurs, fermecându-i pe cei ce vă ascultă cu ideile voastre geniale. Prietenii vă vor oferi tot suportul de care aceștia dispun. Gemenii pot avea parte de discuții profesionale importante. Puteți obține unele câștiguri financiare bunicele, așadar fiți cu ochii în patru la oportunități de ordin material. Vă veți consolida în carieră, putând obține o promovare sau chiar un job mult visat. Nativii din Rac vor fi extraordinar de isteți. Veți dovedi o atitudine matură și responsabilă. Răbdarea, seriozitatea și efortul susținut vor fi atributele ce vă vor conferi succes pe parcursul zilei. Aveți parte de aspecte grozave pentru examinări și călătorii. Leii pot rezolva de un împrumut. Astrele relevă o regenerare și o consolidare a echilibrului vostru emoțional. Este o zi benefică pentru a vă dedica unor chestiuni subtile. Grație unor eforturi mai vechi, puteți obține unele șanse bune de câștig material. Satisfacție maritală pentru zodia Fecioarei. Relațiile cu prietenii vor urma cursul dorit de voi, așadar se arată reușite legate de cercul de prieteni. În cuplu, relația voastră va cunoaște o etapă superioară, un prag bazat pe atașament. Se arată și seriozitate în afaceri. Balanțele au semne bune pentru sănătate. Chestiunile profesionale vor avea un iz favorabil în această zi. Se arată că veți fi mult mai respectați pentru reușitele voastre profesionale. Starea generală de sănătate va cunoaște o îmbunătățire semnificativă. Scorpionii își pot potența latura dramatică. Se evocă o zi favorabilă pentru evoluție și perfecționare spirituală. Este un moment fast pentru studiu și experimentări. În dragoste vă puteți aștepta la evenimente constructive ce vor spori trăinicia relației. Săgetătorii vor avea discuții lămuritoare cu familia. Astrele indică o stabilizare a trăirilor emoționale și un noroc ceva mai bun în chestiuni de ordin material. Este vorba și de un moment foarte benefic pentru a realiza modificări ce țin de locuința sau spațiul personal. Capricornul va fi cel mai inteligent. În iubire și în domeniul afectivității se arată o zi binecuvântată. Vă veți înțelege din priviri cu persoana dragă și veți putea avea parte de mai multă iubire și apreciere. În comunicare veți fi mai elocvenți și mai diplomați. Negocieri legate de bani pentru vărsători. Se relevă o zi cu spor și reușite la locul de muncă. Veți munci cu spor, dăruire și dedicare. Relațiile cu colegii vor fi armonioase și aceștia vă vor trata cu bunăvoință. Se arată și o stabilizare monetară atât de mult dorită. Peștii vor fi tonici și zglobii. Astrele indică succes și bucurie în chestiuni sentimentale. Veți avea parte de înțelegere, afecțiune și tandrețe în relația cu persoana iubită. Este o zi bună și pentru acțiuni speculative. Veți fi și cumva mai spontani și mai comunicativi. Să nu uitați că astrele doar predispun, dar omul mereu dispune.